Fantôme. Fantôme. Știi, Robin, dacă ți-e frică, eu sunt chiar aici. Nu pot face abstracție, fiindcă țipi. Hei, hei, faci impresie, amice. Acum oferă-te să o ajuți. Le place fetelor? Știi, Robin, eu pot țipa mai tare, dacă dorești. Am mai multe registre. Amice, uită-te ce-i face demonul individului. Oh, folosește măcar șervețelul. Știți, eu merg în cameră și aprind luminile. În caz că vi se face frică și vreți să veniți la mine. Hei, săculeți, fii atent! Am creat un Frankenmonstru malefic ca să fure creierul lui Jimmy în locul meu. Astfel pot să-mi dedic viața adevăratei mele pasiuni. Această jucărie cu minge. Era s-o prind. Furtuna sosește chiar la fix. Trăiești, monstrule, trăiești! Oh, de-abia s-a trezit și e deja vedeta. Trăiește! Trăiește! Iar acum, monstrule creat de mine, îți comand să te ridici și să furi creierul lui Jimmy. Cum dorești, stăpâne? Scuze-mă, sunt puțin agitat. E în regulă, nu-i nimic. Dăm drumul. Bun venit și urmați-mă la prima noastră oră de artă. În sfârșit am făcut rost de bani pentru a readuce arta în școală. N-a fost nevoie decât ca echipa de fotbal să renunțe la avionul lor particular pentru deplasări. Ah, unde-o fi intrarea? Ah, iată-ne. Sculptează în gheață. Cum a ieșit lebăda? Vai! Oh, e divin! Bună! Haideți, intrați, intrați! Alegeți-vă câte un loc care să vi se potrivească. Dacă doriți să stați grupați câte doi, atunci așezați-vă așa. Haideți, luați loc! Luați loc! Jimmy, ești bine? De ce n-aș... Liniștește-te, e un schelet fals de la biologie. Bilet de liberă trecere, 1963. Nu prea cred. Dragii mei, în acest pod s-au întâmplat lucruri grozave. Legenda animației, Milt Appleday, a făcut prima oră de desen în această cameră când era de vârsta voastră. Milton Appleday, clubul de artă, clubul de afaceri. Jimmy, tu ai creierul lui Milton, se bucură că e aici. Se bucură? Ei, închideți ochii și lăsați creionul să vă conducă mâna, da? Felicitări, puștule! În sfârșit desenezi! Când Milt desena ceva, făcea în așa fel încât să placă fiecarei persoane de pe acest pământ. Fă la fel! Nu acum! Ah! Robin, Robin, vezi cumva o parte retezată de corp uman? Nu, de fapt vedeam un câmp plin cu flori înainte să-mi spui asta. Era chiar... Poate că-mi joacă imaginația. Craig, te-a prins fantoma? Eram în zona
sigură. Hei, Craig, ascultă-mă, știi sala de arte? Da. Acolo sunt fantome, omule. Vezi fantome? Ești paranormal. Da. Wow, ca și emisiunile acelea care îi plac bunicii. E grozav. Nu-i deloc grozav, e înspăimântător. Înspăimântător? Voi fi bogat, vom avea un spectacol grozav. Nu-mi place să se uite lumea la mine. Nici o grijă, nu o să se uite nimeni. Vei fi înghesuit sub podium și îmi vei spune unde sunt fantomele. Așa îi voi uimi pe toți cu puterile mele paranormale. Craig, asta-i aiurea. Da. De aceea ne trebuie un cod. O bătaie va însemna bu! Domnule, ce-ați spune dacă v-aș povesti că în această școală e un puști care poate vedea fantome? Aș putea spune că sunt intrigat? Uimitorul Craig nu vă cere decât să-i faceți rost de o scenă mâine seară și de un podium sub care să încapă un copil. Păi, echipa de dezbateri are programată o întâlnire mâine seară. Dar cred că se poate rezolva. Sala e a ta? Grozav! Iuhu! Uimitorul Craig va pregăti postere. Acum voi dispărea. Continuați-vă treaba. Atenție! Trebuie să te calmezi, Jimmy, și să identifici problema majoră. Monștrii lui Sony sau fantomele? Păi, după câte știu eu, o fantomă te duce într-un ținut cu noapte nesfârșită și te înneacă într-un lac adânc de temeri eterne. Zing! Da? Dar un monstru te va rupe în două bucăți ca pe un biscuite. Iar apoi... te papă! Amândoi aveți dreptate. No! Oh, e întuneric aici. Spune-mi povești de groază. Oh, săculeț, cei ce se pun cu artele întunecate vor îndura consecințe sumbre, exact. Ce-i cu tine? Aha, un zombi hidos. Consecințele sumbre s-au abătut asupra mea. Nici tu nu ești fat frumos. Hai, Jimmy, revino-ți. Așadar, uimitorule Greg, fac un material pentru ziarul școlii. Ce le spui celor care cred că ești un copil obișnuit care încearcă să stoarcă bani purtând sprâncene false? Permite-mi să-ți răspund astfel. Am un mesaj de dincolo. Sandwich-ul tău preferat are inițialele P, B și J? Dar cum știi de sandwich-ul meu cu pastramă, banane și jeleu? Uimitor! Așa mă cheamă. Uimitorul Craig... Du-te și spune-i șefului că avem articolul. Ar fi bine să spui adevărul, da? Școala aceasta nu are nicio milă față de impostori. Mama ta joacă popice! Jimmy, se va rezolva! Stai calm! Fantomele par așa de reale, sigur nu le vezi și tu? Regret, dar te cred, Jimmy. Uită-te în ochii mei și calmează-te. Am spus să fii calm. Urechi fantomă. Vino, Jimmy. Poate ar trebui să faci ce spune. Ești țignit, e un loc de veci. Ei, haide, amice, mormântul nu este decât o gaură în pământ și cam atât. Sau, în cazul ăsta, spirite ce doresc răzbunare și, știi tu, fantome. În orice caz, pentru a scăpa de prejudecăți și temeri, trebuie să le înfrunt singur, fără mine. Sau ai putea să...
să fugi! Bună, băieți, ce faceți? Opa! Oh, unde suntem? Nu știu. Un univers descusător plin de urechi. Jimmy, repede! Avem o cale de scăpare! Estofagul fantomă! Oh, nu se poate. O gură fantomă! Oare cine o fi? Oh, probabil doar niște copii nevinovați care vând reviste și ciocolată într-o seară întunecată cu vifor. E ceva foarte normal. Hei, amice, ce faci? Ce vrea să însemne asta? Vai! Scuze, am exagerat. Mi-ai planificat întâlnirea într-o seară cu lună plină? Iar am greșit. Te desparți de mine acum? Nu. Să nu-mi lași păr în mașină. Înțeles? Hei, sunt animat. Goli, te salvez eu. Ciudat. Wow, sunt doar desene. Jimmy, ești bine? Mi-am dat seama, nu sunt fantome, sunt desene. Oh, de aceea le poți vedea doar tu, nu? Distrugene! Să vă distrug? De ce ar vrea să le distrug? Cineva le-a distrus deja. Probabil sunt desenele neterminate ale lui Milton. Poate de aceea sunt în pod, în sala de artă. Ei, am rezolvat! Cine vrea dulciuri? Dulciuri, eu vreau! Că noi am rezolvat. Trebuie să cauți schițele originale și să le distrugi. Sing. Ai dreptate, vino Robin. Uimitorul Craig. Distracție plăcută. Pot vorbi cu spiritele. Uimitorul Craig? Da. Îi poți întreba pe decedați de ce am fost forțat să trăiesc 6000 de ani? Îi întreb imediat. Ce-a durat atât? Trebuie să treci în podium Craig, înainte de... Craig, vești bune, nu văd fantome, de fapt. Ce-ai spus? Da, nu le văd. Atunci nu pot fi uimitorul Craig. Sunt doar Craig. Îți explic mai târziu, bine, dar acum trebuie să mergem în pod, da? Pe mai târziu. Stai o clipă! Cel puțin gătește niște terci cu mintea. Haide, dăm ceva! Să sperăm că desenele sunt pe aici undeva. Eu verific biroul. Tu verifică geanta scheletului, cuibul șobolanului și cufărul plin cu capete prăfuite de manechine. Bine. Nu sunt nicăieri. Ce-a fost asta? Ascultă! E monstrul lui Sony! Ne-a văzut! Cineva îmi spune ceva de dincolo. Cineva îmi spune că puștiul ăsta vrea să se distreze. Uimitor! De unde știi? Stai! Eu întotdeauna vreau asta. Păi,
dacă ți-ar spune că primesc informații de pe celălalt tărâm? De la bunica ta. Bunica mea e bine. Când ai vorbit ultima dată cu ea? E chiar aici. Minunat, vă mulțumesc că ați venit. Tu urmezi. Robin, niciodată n-am sărutat o fată. Nici eu. Haideți, nimeni n-are un câine care nu mai e în viață? Chiar așa? Serios? Hei, acelea nu sunt sprâncene care vorbesc cu fantomele, sunt false! S-a dus articolul. Ne rămâne mirosul ciudat din sala de mese. Domnule Roberts, am impresia că pe astea le căutați. Carol Ann? Fosta secretară a lui Milt Appleday? Da, domnule Roberts, eu eram. Tot timpul. Dar de ce? Încă de când ai primit creierul lui Milt, ți-am urmărit progresele artistice. Când am auzit că faci ore de desen, m-am gândit că poate ai dori câteva din vechile schițe ale lui Milt. Din păcate, când m-am apropiat de tine, ai fugit. Probabil că cei de vârsta mea obișnuiesc să te sperie. Dacă monstrul ăsta nu e creat de Sony, atunci cine l-a creat? Cine e acolo? Stăpâne, sunt eu, monstrul tău loial, cu vești despre misiunea Sumbră. În sfârșit, victorie! Stăpâne, te-am dezamăgit. Ce? Dar spune ce s-a întâmplat. Păi... Haide, puștule, e timpul să le distrugi. Distruge-ne. Da, distruge-i de-a binelea, asta vor. Păi, asta e. Nu. Stați, am să încerc altceva. Ce, să le arunci? Nu, nu o să le termin de tot. O să le termin doar. Deci, primul meu personaj de desen animat, vă place? Nu, clar că e un delfin. Sau o mașină de tăiat iarba. E un elan. Destul de bine, a? Sigur că sunt elan. Mulțumesc, tată. Prieteni, acum că sunt profesionist, haideți să vă desenez și pe mine. Ciudat. Ascundeți-mă! Vrei să vezi în ce mă transform eu?